Salutare tuturor, mă numesc Mihai Guțu, sunt agent de imobiliare în regiunea Seattle, Washington. Am hotărât să fac videouri în limba română pentru comunitatea vorbitorilor de limba română de la noi din stat. Îmi dau seama că noi ca imigranți suntem foarte capabili, cunoaștem engleza foarte bine, dar sunt și acei care au venit nu de mult și au capacități de engleză mai slabe sau nu aveți posibilitatea să practicați engleza. Deci astăzi vreau să vorbesc despre un moment mega important în procesul de cumpărare a caselor și acesta este întocmirea taxelor. La moment, noi intrăm în perioada de întocmirea taxelor pentru 2024 și dacă aveți planuri să cumpărați casă în acest an, important să faceți taxele corect de la început. Dar înainte de a începe video, considerați să puneți un like, un comment sau un subscribe la channelul meu. Mersi mult și să începem! Deci, în primul rând, aș vrea să încep cu un disclaimer. Eu nu sunt agent bancar, eu nu sunt mortgage broker, eu nu ajut oamenii să împrumute bani de la bancă. Deci, ce vorbesc eu în acest video este din propria experiență. Ca client, am trecut prin procesul de procurare a caselor câteva ori. Plus, sunt foarte implicat în procesul de pre-approval, în procesul de closing cu fiecare client de-al meu. Lucrez foarte, foarte strâns cu agenții mei imobiliari. Deci, sumarizând tot, aș vrea să spun că acesta este un moment mega important de a-l cunoaște de la început, înainte de a face taxele, dacă aveți planuri să cumpărați casă în 2024. În primul rând este important să înțelegem ce este venitul brut și ce este venitul net și cât de important se reflectă venitul net asupra la ce sumă puteți să împrumutați de la bancă. Să presupunem că ați făcut 300.000 în 2023. Deci, luând în considerare că toți suntem est-europeni, am venit în Statele Unite să ne dezvoltăm și să facem bani, să fim profitabili, suntem self-employed. Că să facem mai mult deduction, să plătim mai puțin în taxă, să lăsăm mai mult profit în buzunar. Well, asta este logic. Dar, din alt punct de vedere, dacă noi facem asta și vrem să cumpărăm casă de 1.000.000 și noi am făcut prea mult deduction, nu este destul venit. Respectiv, întăiem creanga de sub picioare. Iarăși, să spunem că ați făcut 300.000 venit brut în 2023 și ați făcut deduction la 250.000 și ați lăsat doar 50.000 ca venit net. Deci, luați taxele astea frumușel și le trimiteți la agentul bancar sau la mortgage broker. Ăsta să uite, ok, hai să vedem cât putem să împrumutăm omului ăsta. Ok, ai venitul brut 300.000, venitul net 50.000. Deci eu aceștia 50.000 împărțesc la 12 luni, plus minus vă rămâne vreo $4.100 lunar, plus minus cât ați putea voi să cheltuiți pentru mortgage. Minus, să spunem că aveți o mașină luată în finanțare și plătiți pe ea $1.000. Plus mai aveți un credit card acolo aici și mai plătiți un $500. $4.000 minus ăștia $1.500 care îi cheltuiți pe mașină și pe credit carduri, vă rămâne plus minus $2.500. Acum, mortgage brokerul își dă întrebarea, ce sumă să împrumut eu dacă omul ăsta poate să plătească $2.500 în mortgage? Well, plus minus pot să împrumut o sumă de vreo 250-300.000, variind de ceva factori. Dar dumneavoastră nu aveți așa planuri. Dumneavoastră vreți să vă cumpărați o casă frumoasă, nouă, 4 dormitoare, 3 băi, minimum 2500 de scorfiți și lotul să fie cât de cât măricel. Păi așa casă costă, să zicem, 750.000. Ce faceți acum? Și aici apare de multe ori întrebări. Mulți clienți care am lucrat înainte veneau la mine, știu că au venit foarte bun, dar arătau taxele foarte mici. Respectiv, ei nu puteau să-și cumpere ce și vreau ei. De asta e important să vă faceți taxele de la început corect dacă aveți planuri să cumpărați casă în 2024. A doilea moment important ar fi CPA-ul, persoana care vă întocmește taxele. Eu aș spune că trebuie să lucrați cu o persoană care cunoaște procesul de împrumutare a banilor de la bancă și cum să întocmești taxele ca să nu plătiți prea mult în taxe, dar să plătiți exact atâta cât banca să vă împrumute suma dorită. Dacă nu aveți așa CPA sau nu știți unde să-l căutați, puteți să-mi scrieți un text message în direct. O să las toată informația mea în descrierea videoului. Foarte sper că v-a plăcut video și l-ați găsit util. Considerați să puneți un like, un subscribe sau un comment sau să împărtășiți această informație cu prietenii. Mersi mult de atenție, să aveți o zi bună!